Ce ai zis, Cocoș? L-ai fript? L-ai fript? Vezi că tot acolo îmi vine în colțul ăla, când vine? Ce i-ai băgat? Deci unde mergem noi? Mergem la Balta Nemți. Am vorbit acolo cu patronul, am rezervat un loc. Hai să vedem ce avem în această baltă. Bună dimineața, stimați cetățeni! Asta e Balta Nemți. Liniște, frumos, stuf. Balta la ruci. Pescarul dublat astăzi. Cu el o să pescuiesc astăzi, cu domnul Vali. Ia zi, domnul pescar. Avem șanse. Aici e ca mică, da, 100%. 100%. Dăm așa, pe după stuf, stânga-dreapta. Și în față, acolo e baza. Poate mai bine să dea și de fire. Nu știu, pas la atingă cu coada, să fie la ea. În mod normal trebuie să tragă tare. Dacă te uiți atunci de fie, Oricum e pește la ea dacă l-a mișcat-o. în zonă. Să nu lasă. Că e așa. Hop. Mă vedeam că e mai barul ăsta, dar nu. Că nu e că se simte la băti, că îmi mai greu. Din prima. Ia, dă-sfăl. Te bagi în apă? Da, băgă mâna ăla. Hai că e frumos. Ce mă pește? Bă, trebuie să scap în viață. E frumos el. Crășelul. Bine te duci. Hai, saltă în sus, saltă în sus. Ce dracu te pune de bani? Hopa. Ce e la mă? Care fi? Da. Cred că ești. Cu în gură să te dăm biloi. Bibiloi. Zici să bagi. Bun, dacă ai numai de ăștia. Bun. Să bagi râmnă, mă. Păi să nu la râmă, ăsta e la, uite, nu vezi? Că și unde e la cu râmă? El altul. Bă, se pare... Ah, stai așa. Yes. E, nu? Mhm. Mă uit la văd, să împing de două. De bulangiu. E lat. Desfăl. Putem curca să simți când fac. A văzut de câteodată, trage și gata. Ia și 50 de bucăți și gata. Ce dracu e ce, mă? A, e blocat aia. Am mâncat, mă? Am mâncat de ăla, nu? Ia să dau în partea asta și pe atrag firul repede. Mamă, îmi bă pe el față. Acolo e peștele, că e liniște. Trece aici în spate, ține de asta. Așa, doar cât așa o ții. Eu o să stau cu telecomanda și cu ăla și tu o să ții de ele puțin, cu o mână și cu o mână. Așa când sunt sigur trimit câte una, dar așa dacă ești aici trimite câte două. Căcanate. Da, trebuie să văd ce s-a întâmplat.
Dați patru una? Una, mă duc mai încolo. Aruncate tot mai acolo, le-a plantate tot acolo la stuf. N-am dat chiar în stuf, am dat la vreo 5 metri, 7 metri. Că e agățătură și să ies puțin din vegetația și mai în afară. Dar crapul nu e aici. Crăpceanul o fi mai sus, o fi mai jos. Dragii mei, chiar dacă m-a prins ploaia, totuși trebuie să verific sculele astea care am lăsat pe aici. A început ploaia, ne-au dat un pic, am strâns repede tot ce a fost pe lângă mașina. Ce era important, mă rămas șprițul, mă să-l beau acum. Nu vreau să dau un verdict acestei bălți, momentan o să mai vin, dar nu-mi place. Îmi place cum arată așa, stuf stâng, acolo stuf aici, locuri destul de bune, apa aproape, cam mică apa ce la mare, dar mă rog, o să fie și mai mică la vară, când o mai seca de la călduri insuportabile. Cu siguranță că va mai scădea de aici, dar nu văd peștele. Ceva mic de dimineață juca pe aici pe deasupra, dar atât. În rest ne-am chinuit o măligă cu ou, cu pâine, bonduel, râme, viermi. La stuf, mai departe, plantat. Zero barat. Noi pescarii știm cum e, când prinde, prinde, că nu. Am venit aici. Nemți 1. Mai mult și-a bătut joc de noi. În mod normal apa era undeva mai sus, nu? Păi și la vară ce facem? Nu mă așteptam așa slab să meargă. Păcat că e de frumos, e frumos. Ai stuf bogat, stânga, dreapta, față de alte bălți unde... Dar nu, cred că nu e de ajuns pește. E puțin. Am avut un sonar cu o rățușcă din aia, am legat-o de barcă și ne-am dus și noi colo-colo. În capăt de tot sunt, să zic, gropane așa de vreo 2 metri jumătate. Pe acolo le-am lăsat, dar nimic. Dar pește se indica pe sonar? Nu, nici pește nu era. Nici pește nu era. Adică 4-5 pește aia nu se numesc pește. Da, da. Pe bun. Foarte dezbărat, decât cam 7 carași ca palma și o jumătate. Exact. Crapul nu e. La undița un pic, caras. Îi faci reclama ta mai balta cu... Eu acum la 12 ore, la 6 trebuie să le... Este că acum 2 săptămâni am fost la Movilița Balta Pină. Un pic mai în față pe dreapta. Da, da, da. La fel. Un țac. Eu de acum un an m-am convins de Măvilița și nu mai mă duc acolo. Numai. Și noi e a doua oară când ne-am dus acolo și ne-am luat leacă. De Măvilița niciun caz. Eu oricum, chiar dacă prind pe o baltă bine și le știu pe care le prind așa, nu-mi place să mă duc doar acolo. Mai mă duc așa la o lună. Dar de obicei le schimb, mă duc colo, să le văd pe toate așa pe zonă. Și am luat-o cu Boteni, am luat-o cu Hagiești, am luat-o cu... La Boteni vreau să zice noi acum 2 săptămâni. Patronul de la Movilița Balta Pină e cel de la Boteni 2. Noi făcusem inițial, vroiam rezervare pe Boteni 2, dar ne-am curcat și ne-a prins pe Movilița Pină. Nu o să mai ocupăm nici acolo, a fost cândva. Nimic. Nu știu. Acum toată lumea merge pe multă vrăjeală, pe TikTok, filmelețe vechi, tăiate, puse dată nouă și cam atât. Nu mai. Când ai pește, se vede când ai pește în baltă. Să mă las pe gubaje de chestiile astea.
fiindcă e mult marketing, mult vrăjeală din asta. Da. S-a trecut la varianta asta. S-a trecut la varianta asta cu TikTok-ul, îi face prapăd. Am venit și tot așa, am vorbit cu patronul, cu domnul Marius. Domnule, aveam crap, am caras delimitat, adică delimitat că nu prea ai ce să iei. Și dai puternic. Am dat și cu vaporașul și cu alea, nu. Foarte supărați și vecinii noștri. Nimic. Da. Că a băgat și sonarul. Și nu i-a indicat niciun pește. Decât acolo în capăt a văzut 4 pești, dar evaziv. Adică mai deloc. Da, e posibil să fie doar vorbărie și să nu fie pește. Frumos. Asta mi-a plăcut. După ploaie. Da, dai tot acolo cu aceeași manevră și ții. Porumb, avem tot felul de prostii, cu miere, cu drag. Uite că tu ai prins, vezi? Uite, e mai mare. Te-a preierit. Ai vorbit cu ei. Oh. Una bucată cras. Ei n-am simțit că am aprins camera că ai nu mănâncă, zici că le simt să mănânce. Uite. Ai văzut? Bulanjerie, ia-l. Ușor, mă. Lasă-l, mă. Prea puțin bun. Da, dă-i în sus. Da, și bagă la... Saltă sus, nu saltă. Saltă sus, stai și molinează. E, mă, văd că face firul. Dă-i, mă, sus. Ăla spinat, ăla. Ieși, mă. Dă uric la asta. Cum dacă e nouă? Dă uric. Ia, ține. Chinare. Dura, mă, tia. Mamă, n-am văzut așa ceva. Carază de buleni. De-aia venea ciudat. Mamă, ce agățătură. Ce codă te cu spinare la Grigora? Îi spune că era mai mulți lângă nadă. Știu că el când a tras ăla, a luat-o că pe ăsta. Mă știu că am întins așa, acuită pe urmă, asta se face mult zbuc, să vedem. Ia și curăță și tu și pune și tu, că ai văzut cum pun eu. După 6 Îți curăță și dă-i acolo. Păi da. De buleni. Câte mă ceasul? Trei și 5, da? Balta Nemți 1. Uh, 2022. Lumea a plecat, după cum vedeți, unul câte unul. Toți nemulțumiți. Au plecat și cei din stânga toți. Am mai rămas eu cu domnul Geo. Și uitați-vă. Foarte frumoasă, dar cam goală. Din păcate s-a luat tot ce s-a putut lua. Cărășei și atât. Era plin de dimineață, nu mai e nimeni. Eu că am venit prima oară, dar ăștia alții care vin de mai multe ori, a zis că nu mai dă pe aici. E bine să spunem adevărul oamenilor, că de-aia plec din baltă în baltă și așa o să fac mereu. Merg pe toate bolțile, unde văd că e ok, spun adevărul, unde văd că nu, nu. Pe cât de frumoasă, poate de sărăcăcioasă. Nu știu dacă mai am curaj să mai încerc a doua oară. Da. Având în vedere că am încercat toate variantele, s-a băgat sonarul de către vecini, scanat, lipsă pești. Am puțin, mă, putea foi. Ăștia sunt toți carași, bă. Nici 1,5 kg de carași. Bă, este. 1 kg și ceva, dar nu e 1,5 kg. În capă de Cât palma, bă. Eu dacă dau cu ăsta zic, iese unul la mare, dau să-i vadă 3 kg. Și ăla să-i dau drumul, bă, că n-are ce să caut aici.
Gata, decât carașii, că îi facem cu brânză. Era drept frumos. Prost, foarte slab. Ne-am listat puțin, dar cam atât. Și așa s-a încheiat partida noastră cu cărășei de nemți 1. Din păcate nu a fost ceea ce am crezut noi. Am sperat să prindem și noi crap, ciortan, dar se pare că nici urmă de crap, cel puțin pe zona aia. Din ce informații am obținut, se pare că la acest moment balta nemți 1 nu prea e atractivă din punct de vedere al peștilor, densitatea peștelui. Multă lume nemulțumită, îmi pare rău. Administratorii de bolți trebuie să înțeleagă că dacă vrei să ai clienți mulți pescari care să-ți vină cu drag la baltă, trebuie să ai și pește. Dacă tot ești administrator, văd că mulți au chestia asta cu Facebook, TikTok, filmări vechi, tăiate, puse, dată. Lumea se duce, dar se duce cam degeaba. Ușor, ușor adevărul iese la iveală. Poate vor veni vremuri în când baltă chiar o să fie atractivă. Cu pește, e frumoasă, într-adevăr. E o baltă frumoasă, plăcută ochiului de stat. Uitați-vă cum arată. Dar cam atât. Adică nu prea. Pierzi bani, pierzi timp, mai te și enervezi de multe ori. Asta este concurență între administratori, cei care știu să facă afacerea asta cu peștii, alții care nu știu. Ne vedem cu un nou episod, cu altă baltă. O să vreau să fac o partidă de noapte, că s-a încălzit afară. Încă nu m-am hotărât ce baltă o să abordez pentru partida de noapte, dar o să iau una care are pește, ca să simt când prind pește la tip de noapte. O să pun aici pe canal următorul clip. La revedere, ne vedem cu următorul filmuleț.